Un loc cu o istorie de aproape 2000 de ani. Este una dintre cele mai vechi stațiuni balneare din Europa. Parcă timpul a stat în loc, nu-i nimeni, uitați-vă un pic. Vai, ce frumos ar fi locul ăsta dacă și-ar recăpăta strălucirea pe care a avut-o odată. Din ce am înțeles, împărăteasa Sisi era foarte atașată de această stațiune. Vila aceasta chiar îi poartă numere, însă, din păcate, este într-un stadiu destul de rău. Ce frumos! Îți spun foarte sincer că e o surpriză plăcută tot ceea ce descoperim aici. E un loc unde poți să vii, din câte văd nu există vreo taxă. Mă vindec de romantism, dar mă îmbolnăvesc de romantism, am înțeles. Asta e. Ne povesteau oamenii de pe aici că vin la tratamente, sunt câteva centre de tratament, deci stațiunea e încă funcțională. Am ajuns și la bazinul femeilor, bazinul frumuseții, chiar e spectaculos. Este mai mare păcatul, măi, oameni buni și frumoși, să avem așa ceva în țara noastră și să fie în asemenea hal de paragină. Am intrat în cameră, de fapt aș putea să-i spun apartament, nici nu știu de unde să începem cu turul. Deja ne-am pierdut de cum am intrat, avem 4 saune uscate, o saună umedă. Salină, o grotă, din ce am înțeles. Hei, salutare oameni buni și frumoși și bine v-am regăsit din România. Până acum am fost pe litoralul românesc, unde ne-a plăcut, dar ne-am gândit să mergem să explorăm acum o nouă destinație. Așa că o să mergem la Băile Herculane, un loc despre care am auzit foarte multe, dar pe care nu știu cum se face că nu l-am vizitat până acum. Așa că vă luăm cu noi, plecăm din Craiova și o să mergem pe la Orșova și pe Valea Cernei. Sperăm să ne bucurăm de o vreme bună și de un drum frumos împreună, așa că haide! Hai să începem! Wow, dar ce spectaculos e drumul pe aici! Ia uite, intrăm prin rocă și în stânga este Dunărea. Super fain! Ți-am zis eu că drumul ăsta e spectaculos. Da. Și eu mă bucur că de data asta avem un ajutor cu noi. Toate cadrele pe care le vedeți acum le filmăm cu camera noastră de bord 70 Mai și pe lângă faptul că imaginile arată foarte bine, noi ne simțim în siguranță, adică în cazul în care apar orice evenimente neprevăzute, documentăm totul, practic. Mi se pare foarte tare că putem să filmăm tot drumul, pentru că mereu când am explorat prin țară sau prin afara țării, au fost peisaje minunate sau locuri pe care voiai să le imortalizezi, dar nu aveai mereu camera la tine sau nu aveai atât de mult spațiu de stocare să poți să filmezi totul. Modelul acesta M800 e foarte tare că filmează 4K și are și unghiul foarte larg, după cum prea bine se poate vedea în această filmare. Ai și viteza afișată, coordonatele GPS. Este o cameră super utilă pe care eu cred că orice mașină ar trebui să o aibă la bord, mai ales că filmează și în spate. Deci kitul vine complet cu camera de față și camera de spate care filmează prin lunetă. Mașina pe care eu o conduc e una destul de veche și nu prea are tehnologie, deci nu are computerul ăsta de bord inteligent care să-ți dea tot felul de avertizări. Ei bine, prin această cameră de la 70 Mai, de exemplu, când pleacă mașina din fața mea, mă avertizează că se mișcă mașina sau când se oprește sau când părăsesc banda, primesc iarăși o notificare. Deci mi se pare că sunt niște funcții inteligente pe care dacă mașina mea nativ nu le are, cu ajutorul acestei camere reușesc să le am la bord și asta iarăși mi se pare tare de tot. Acum am parcat mașina și pot să stau liniștit pentru că atâta timp cât va sta aici, camera va supraveghea atât ceea ce se întâmplă aici în spate, cât și în fața mașinii, deci nicio grijă. Noi ne-am propus ca în această vară să facem mai multe explorări atât în România cât și în Europa și tocmai de aceea să avem această cameră de bord ne ajută foarte mult. Noi acum sperăm din suflet să nu avem nevoie de vreo filmare cu vreun incident auto și cu siguranță că ne vom bucura foarte mult de toate amintirile plăcute pe care le vom surprinde prin această cameră. Hei, salutare și bun venit într-un final la Băile Herculane, un loc cu o istorie de aproape 2000 de ani. Este una dintre cele mai vechi stațiuni balneare din Europa, datează încă de pe vremea romanilor, care au venit aici și au construit băi, temple și așezări. Pe vremea aceea, locul se numea La apele sacre ale lui Hercule, pentru că, așa cum ați anticipat, da, acest loc i-a fost închinat lui Hercule și poartă denumirea astăzi de Băile Herculane, tocmai de la acest erou mitologic. Astăzi vrem să vă purtăm prin toată istoria acestui loc, începând din cele mai vechi timpuri, da, acele ale romanilor, mai apoi vom merge la Imperiul Habsburgic, de ce nu în timpurile comunismului și într-un final vom reveni la timpurile prezente și vom discuta despre perspectivele de dezvoltare pentru viitor ale acestui loc, pentru că am înțeles că sunt multe preocupări în acest sens.
Dar înainte de asta voiam să vă arătăm decorul în care se desfășoară această stațiune. Noi v-am spus, suntem pentru prima dată aici și nu știam la ce să ne așteptăm. Bineînțeles că am venit să vedem clădirile, băile, dar munții de aici sunt absolut fascinanți, da, e incredibili. incredibil ce a făcut natura aici. Adică uite-te cât de bine a fost ales locul acesta, la baza acestor creste, da, unde vedem că avem așa roca, avem partea aceea de copaci, da, o combinare perfectă de natură, care vine exact la baza acestei stațiuni, unde, într-adevăr, așa cum a spus-o și Iasmin, ne bucurăm foarte mult să fim aici, pentru că de mult ne-am dorit să vedem și noi băile herculane. Da. Hai să vedem ce descoperim pe aici. Urcăm acum spre casino și ne uităm pe aici că parcă timpul a stat în loc, e atât de multă liniște, nu e nimeni, uitați-vă un pic cum parcurile astea parcă încă așteaptă să vină turiștii, să fie populat tot acest loc de oamenii care ar trebui să se bucure de ceea ce a fost aici gândit. Din păcate, vedeți că nu mai e nimic acum și cazinoul arată bine la exterior. Uite ce frumoasă e terasa asta aici, gândește-te cum era să faci aici o recepție. Îți dai seama să stai așa, să fie oamenii pe aici, să vorbească, să servească un cocktail. În 1850. Cazinoul ăsta a fost construit în perioada în care băile herculane făceau parte din Imperiul Habsburgic, iar aceea a fost chiar perioada de glorie a acestei stațiuni. Cazinoul a fost comisionat chiar de către împăratul Franz Joseph, la cererea acestuia, acum peste 160 de ani. Inițial, clădirea asta era de fapt casă de cură, nu era doar un cazinou, avea restaurant, saloane de socializare și deasupra erau cazinoul și sala de spectacole. Iar aici, la intrare, scrie în latină Saluti e Latietie, mă scuzați că nu... nu mai bine, cum ai pronunțat? mai bine Salut nu mai e Letitie, cred. Mă rog, vă spun în română, sănătate și bucurie. Ia să vedem dacă putem arunca o privire înăuntru. Pare o sală de conferință, așa. Nu știu dacă mai e funcțională, dar nu arată prea bine. Sperăm că va fi restaurat și acest casino cândva, cum au făcut cu cazinoul de la Constanța, adică încă mai există speranță. Uite cât de frumos e aici. Foarte frumoasă, să știi, intrarea, uite-te arhitectura, da? Deasupra, cum, nu știu dacă e un stil gotic, sper că nu greșesc, să mă corectați, vă rog. Mă refer la aceste volte pe care le putem vedea deasupra noastră, dar uite-te și aici cât de frumoasă este zona aceasta de tavan, cu niște picturi, uite, cu lemnul ăsta, lambriurile astea frumos lucrate, adică din punct de vedere arhitectural chiar este o lucrare foarte reușită. Și uite-te în continuare la peisaj. Înăuntru zărim niște scaune, cred că aici totuși salonul acesta pare a fi funcțional. Da, aici arată mai bine decât sala aceea pe care am văzut-o prima dată. Da, uite, aici scrie Casino Herculane. Deci cred că pe această zonă, acest pavilion, să-l denumim așa, pare ca fiind unul poate funcțional. a mai fost deschis recent, da, nu știu. Da. Cred că se fac evenimente, că se vede că mai sunt înăuntru baloane, chestii. Noi ne-am aventurat pe aici, suntem singuri din nou. Da. Și uitați cât de frumos e cupola asta. Impresionantă. Vai, ce frumos ar fi locul ăsta dacă și-ar recăpăta strălucirea pe care a avut-o odată. Mie îmi place foarte mult și scrisul ăsta. Zici că ești în film, uite cum scrie, bar, casino aici. Îmi și imaginez înăuntru muzică, oameni care fumează trabucuri. Da, exact. Foarte, foarte frumos. Păcat dacă că... am insistat, cred că am și putea intra, că uitați-vă cum e aici spart, cred că a și încercat cineva să intre, dacă a spart zona asta ca să deschidă ușa. Vezi cum arată aici? Da. Că pare ca și cum cineva ar fi forțat intrarea. Acum tu ai Bună forțat ziua, intrarea. e cineva aici? Din păcate nu-i nimeni. Să știți că aici o bere la halbă este 8 lei, deci prețurile sunt destul de bune la acest bar. Ia uite-l cățelușul, săruna. Ne uităm ce frumos e aici la dumneavoastră și că o bere chiar are un preț bun de 8 lei. Foarte frumos și acest restaurant terasă. Ia uite ce frumos e amenajat, ca pe vremuri așa, lejer, cu muzică, chiar frumos. Îi place Și că e cam irascibil. E irascibil, pe de-aia m-a dat așa. Nu e cu mângâiață, da. Dar ce frumos e aici la dumneavoastră. Foarte fain. Nu prea sunt oameni. De întotdeauna. Da. Da.
Foarte frumos e. Să aveți o zi frumoasă, vă mulțumim frumos. Numai bine, la revedere. Da, deci terasa asta de aici chiar impresionantă. Am fi zăbovit un pic mai mult, dar vrem să facem cât mai multe din această zi, să o exploatăm la maxim. Hei, uite cât de uriaș e copacul ăsta. Da, tu este vezi? un conifer, pare. Într-adevăr, este gigantic, n-am mai văzut așa ceva, cred că are sute de ani. Uite-te puțin la crengile lui, că sunt la fel de groase ca un trunchi de copac. Da, da. Uită-te și tu și uite cum coboară creanga aia încolo. Impresionant arată. Wow, nu vine să cred. Și uite cioturile alea, cum se văd cât de uriașe sunt. Superb. Vezi ce copac admiram eu? Că uite, este un sequoia gigant și o specie rară, reprezentată doar prin câteva exemplare pe teritoriul României și e declarat monument al naturii. Extraordinar! Vai, dar uită-te și tu cât de mare e! Da, păi uite-te dacă te pui acolo, e imens. Deci vezi că aici în Băile Herculane nu ai de admirat numai partea asta de arhitectură și de frumusețea acestui loc din punct de vedere al construcțiilor, ai de făcut și această vizită în natură, unde într-adevăr e prima oară în viața mea când pun mâna pe un asemenea tip de copac și este impresionant ce moale este scoarța și auzi-o, e destul de, se aude așa destul de goală. Uite cât de mare e creanga. Da, Poți să-i mai zici creangă când arată cât un trunchi? e mare cât un copac, da. Wow. Da, foarte, foarte frumos e Stai că mă copacul. ascund să vedem dacă... Da, v-ați ascuns. Nu mai văd? Nu prea te vezi. Deci puteți să-l găsiți aici în fața cazinoului, la terasa unde e berea Oblei, stați acolo frumos, vă uitați și admirați acest sequoia imens. Dar nu vine să crezi, uite cât de roșcat e... Da, scoarța. Și ascultă. Da. Auzi ce frumos se aude? Wow. E viu și e frumos. Da, o surpriză deosebită. Mă bucur că am ajuns aici. Dacă romanii au creat Băile Herculane, perioada habsburgică este cea care a transformat stațiunea asta într-una dintre cele mai elegante și faimoase stațiuni balneare din toată lumea. Aici veneau pentru tratament, dar și pentru relaxare, membrii ai familiilor regale, dar și alte personalități notabile ale acelor vremuri. Iar una dintre ele este împărăteasa Elisabeta a Austriei, pe care toți o știm sub numele de Sisi. Din ce am înțeles, împărăteasa Sisi era foarte atașată de această stațiune și a petrecut foarte mult timp aici. De fiecare dată când a făcut o vizită, s-a cazat chiar în această clădire pe care o vedem în fața noastră și ea peste tot scria și spunea că locul acesta este cu totul special și că se simte cel mai bine din lume când vine aici. Vila aceasta chiar îi poartă numele împărătesei, se numește Vila Elisabeta, însă, din păcate, este într-un stadiu destul de rău. Nu s-au început reconstrucțiile aici, poate fi vizitată de la exterior, putem să aruncăm și câteva priviri în interior, dar nu avem nimic de văzut. Dacă mă întrebați pe mine, cu puțina experiență pe care o am în ale șantierelor, la cum arată structura asta, cred că dacă se fac niște investiții destul de mici, deci aici nu trebuie să dai toată clădirea asta jos, ci dacă vii puțin, îi șlefuiești toată fațada asta, îi faci un pic niște întărituri ca să stea mai bine toată structura. Cred eu, v-am spus că cu niște investiții destul de mici vei reuși să îi redai strălucirea acestui loc, care din punctul meu de vedere chiar o merită, pentru că vedeți că este amplasat aici, fix vis-a-vis de hotelul Decebal, care se vede că a fost renovat de curând, arată foarte bine. Abia aștept să văd când se va deschide acest hotel, chiar dacă știți mai multe informații când va fi dat în folosință. Din câte văd, modul în care se prezintă aceste randări, vedeți că vrea să fie ceva de lux frumos, așa, cu un salon din acesta, cu un bar fain, adică se vede că are un potențial foarte mare și cred eu că nu mai e foarte, foarte mult de lucru la el. Ce părere ai, Iasmin? Cam în cât timp se termină șantierul? Ziceți, domnișoara inginer. Sper că maxim un an. Un an, nu? Și eu zic la fel. Ce? Nici un an. Adică exteriorul e deja făcut. Dacă îi dau tare și au fonduri, poate și mai rapid de atât. În susținerea celor spuse mai devreme, mă uitam chiar acum. Uitați-vă cât de bine arată cărămida asta. Deci în spatele tencuielii e o cărămidă din aia plină, tip șamotă, dacă știți, din care se făceau pe vremuri sobele. Și cred eu, v-am spus că dacă vine cineva și e mână de gospodar, scoate lucrare frumoasă. Adică uitați-vă ce cărămidă bună. Mai greu de găsit în ziua de azi așa ceva. În schimb, nu știu cine a pus pe jos granitul ăsta. Chiar nu dau seama de ce s-a pus acest granit pe jos. E un pic ciudat, adică probabil că cine știe, ar fi fost niște probleme. Și la fel mă gândeam cu Iasmin, nu ne dăm seama cine deține această clădire acum. Poate v-am spus, ne mai dați voi niște informații.
Între timp vom trece imediat pe lângă statuia lui Mihai Eminescu, vorba aceea, poetul național, care ne inspiră și pe noi în călătorii prin toate zonele prin care mergem, pentru că poemele, da, și tot ceea ce Mihai Eminescu a scris sunt de o inspirație universală. Mai ales pentru mine vorba aceea cu toate noi și vechi toate, este cumva o referință în modul în care mă raportez la lume și la locurile pe care le explorăm, iar aici, din câte am văzut, dacă vom coborî pe această pantă, vom vedea niște băi, nu, Iasmin, așa, sunt niște băi. Am auzit destul de multe voci pe aici, de stare de veselie, să spunem așa. Oamenii cred că se aruncă pe aici în râu. Cred că acolo este și un vestiar unde poți să te schimbi. Acolo sunt băile unde stau doamnele frumos la o șuetă. Acolo nu știu ce e pustiu, cred că e o baie un pic mai ciudată, nu frecventează nimeni. Dar locul arată superb. Eu, din ce am înțeles, locul ăsta a fost restaurat cu ajutorul unor voluntari. A, da? Da, ce uite frumos. cât de frumos e totul amenajat, câte plante sunt, Da, deci da, ce frumos e. E clar că e un loc îngrijit. Nu știu mai multe detalii. Chiar ne-am fi dorit de data asta să ne întâlnim cu cei de la Herculane Project. Ei au o asociație non-guvernamentală și se ocupă de restaurarea monumentelor și locurilor de aici din zonă și am fi vrut să ne spună ei mai multe, dar cred că data viitoare. Oricum, promenada asta pe care suntem noi se numește chiar Promenada Sisi, Via Sisi, tocmai pentru că se află chiar lângă vila împărătesei. Exact, în spate acolo, da. E zona prin care ea se plimba ca să se reculeagă. Ce frumos! Îți spun foarte sincer că e o surpriză plăcută tot ceea ce descoperim aici. E un loc unde poți să vii, din câte văd nu există vreo taxă sau ceva, cred că e gratuit nu accesul. Nu cred că e niciun fel de problemă sau de restricție să fii aici. Da, și uite, chiar e o promenadă pe care poți să mergi și mai departe. Iar acum o să intrăm și noi așa ușor, ușor, sperăm să nu deranjăm pe nimeni. Uite, cu saci de gunoi aici la intrare, destul de civilizat. Se vede că a fost o gândire făcută aici cu un peisagist, vezi că aceste plante chiar creează un perete așa de intimitate. Fetele sunt acolo la șuetă, v-am spus, nu vrem să le deranjăm. Și sunt foarte multe plante frumoase, am remarcat și acolo în spatele doamnelor, sunt niște plante mari, așa, roz. Acum se și polenizau cu multe albinuțe pe acolo, mulți bondari. Dar e multă lume aici, Da, chiar e foarte multă lume. Și apa curată, uite ce frumos arată. Chiar super curată apa. Deci, Iasmin, cred că mă duc să-mi iau și de baie. Nu știu dacă e caldă, dacă e rece, dar arată incredibil. N-am mai făcut de mult o baie într-un râu. Și cred că sunt și ape benefice, adică izvoarele astea te ajută. Da? Da. Păi adică ce vrei să spui? Că am ceva probleme de sănătate sau la ce te referi? Nu, glumeam, nu, da. Dar nici nu ai și nici nu o să ai. Chiar aș vrea să beneficiez de proprietățile acestor ape. Vreau să găsim poate un izvor să și beau, mai explorăm, da, dar până atunci ne bucurăm de energia acestui loc în care ne simțim bineveniți. Da, adică... și uite din nou peisajul. Da, peisajul e incredibil. Nicăieri în stațiunea asta nu pierzi crestele astea și e o perioadă perfectă acum de venit, pentru că e totul verde. Așa e, da. Și aici e puțin mai răcoare decât de unde venim noi, adică fiind în munți, ai undeva la 20-30 de grade, toată ziua e perfect. Da, mă voi duce totuși să probez apa, să văd dacă mă duc să-mi iau și shortul, că de la cum a ieșit domnișoara de văd de roșie, cred că ori e cald, ori e rece. Deci ori e foarte cald apa, ori e foarte rece. Bună ziua! E rece apa, de-aia sunteți așa, circulă sângele? Da, am stat acolo. A, stat acolo la căldură. Am înțeles, deci ia să vedem. A, e chiar bună. E bună? Deci acolo? După ce stați, da. ce stați acolo e unde mare peste 40 de grade. Am înțeles, am crezut că e rece, de-aia. Ok, deci acolo are peste 40 de grade. Wow, am înțeles ideea, de stai acolo frumos de te încingi bine și după aceea te bagi aici și te răcorești. Ok, deci cred că acolo trebuie să intri tu pentru cură. Gata, hai, mă duc la mașină, revin. Da? Se poate, ia. o diferență între băile astea, între Da? E diferență? Asta nu e așa caldă.
Deci aia e cea mai bună, asta e așa și așa. Așa ca și beneficii. Aha, deci aia e cea mai bună și asta e mai puțin bună. Dar aia nu e nimeni la ea. Aia e mai cu sulf. Cu sulf. Și aia ce e mai fierbinte, asta e Da. mai potrivită. Vrei aici? Hai la potrivită, că la prea multă fierbințare. Vedeți cu potrivit. Da, potrivită, să nu ne ia micurasonul, ia. Mulțumim că noi suntem pentru prima E dată. prima oară, deci care sunt beneficiile, doamnă? Nicio problemă, că Da? și noi, uite, întrebăm și noi, nu-i rușine. Aha. Și deci care sunt beneficiile? Are sulf. Da. Aha, deci de-aia miroase așa ouă clocite. Ouă clocite. Are sulf, are sulf, da. Aha, dar eu mă așteptam să fie mai adâncă, dar cam aia e tot. Aia Hai, la întâi mai adâncă. aia e mai adâncă. Da. Vreau să fac așa o săritură, să mă Ce fac. sărită? Hai, Glumesc. dacă ați fi singur, faci să... Hai, da, așa. Da, Păi asta da, e, ia glumesc. asta e privată. Ce bine. Bine, arată cam verde așa, da? Cred că e de la sulf. Da. Deci mă vindec de romantism, dar mă îmbolnăvesc de romantism, am înțeles. Asta e... Deci scap de romantism, dar de romantism. Da? E de romantism în mine. Chiar e nevoie. Așa, E nevoie. și mai ce? Deci... Atât, că tu n-ai Atât? de ce, că n-ai probleme. Da. Uneori dorm agitat, da? Poate mă relaxează. Da. Și în râu acolo e rece, nu? Da, la râu e rece. Uite, stai așa, deci vezi că nici trebuie să știi să noți. Uite cum te ține. Serios? Da, uite. Ei, te ține, ești în fund. Da, nu ne-am putut abține și vedeți unde suntem. Acolo la iod. La iod. Cum la iod? E cu iod, Aoleu. de deasult, vă duceți la iod? Unde? Mai încolo? Și Ia la uite că iod mai ce, e o doamnă, la cădiță. iodul la ce mă ajută? La circulație? Am înțeles, dar permisul l-am acum. Alex. Da, dacă o aveți... Deci, Da, deci circulația Da, slabă se face iute. lui Alex îi place foarte mult să converseze cu oamenii Da. și face așa pe... În mijlocul naturii, fără niciun fel de limitări. Nu mai vreau, am zis că faci pe prostovană. Nu Îi fac. păcălește pe oameni, Exact. face Eu glume. nu sunt, dar îmi place să fac. Știți cum suntem noi, că dacă ne propunem să facem ceva, o facem până la capăt, așa că dacă ne-au ieșit în cale aceste băi, am zis Păi să da. intrăm și noi. Ne place mult locul ăsta, pentru că e așa mai intim. Din ce am înțeles, fiecare bazin ar avea anumite temperaturi, anumite proprietăți. Noi suntem la unul, ne-au zis niște doamne că e mai potrivit, mai sulfuros și mai potrivită temperatura, că Da. celălalt, care e foarte aglomerat, e fierbinte. Păi dar acolo să mă duc de aici. Aici mă acomodez, după aia mă duc la fierbinte și apoi în râu. Așa e ce mai sănătos, să faci plunge sau cum se numește asta, să treci de la rece la Da, cald. nu știu, nu recomandăm tuturor, trebuie Dar să trebuie să ai inima verificați puternică. circulația. Și doamnele care au plecat de aici ne-au zis că ele se duc la ăla cu iod, căci că ăla e pentru circulație. Da. Asta cu sulf este pentru reumatism, cel cu iod este pentru circulație, iar ăla altul care e cel mai fierbinte, cred că e bun la toate, la cuvinte de toate. Corect. Ia să vedem cât de adâncă e. Mamă, dar a rămas pe mine așa ca un fel de negreală. Nu, e Ia uitați-l, nu? E normal așa? Da, Deci da, nu- că Deci nu e că sunt eu e murdar. karate chiriol. E calaterchiu, e un fel de nămol. Da, Am înțeles. combinație. Hai, vină și tu, Iasmin. Hai, îndrăznește. Da, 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 da. da. Și asta? E caldă, e bună. Da, la Nu ieșire. e rece, nu e... Deci la ieșire e problema, să știi, nu la intrare. Ne face bine la corp. Așa, și după aia vii aici, Da? cum mai face, Electroșocuri. da, uite așa Aha. te înțeapă și ele. Am înțeles, nu-mi place, nu-mi place. La fiecare. Da, dar ușor nu sunt acceptabile. Am nu înțeles. Sunt, Deci nu e ceva dur. nu. Nu. Am înțeles. Și de ce asta vine direct din pământ apa? Da. Ce interesant. Păi și de aici de ce e cu iod și acolo e cu sulf? Așa e izvorul. Așa e izvorul, da, exact. Ia uite aici și caut țava aici pe aici. Aha, deci țeava acolo și de acolo vine. De acolo vine, da. De acolo sau și sunt mai sunt și aici pe sub pământ, că am văzut noi. Da? Nu știu, pe aici pe undeva. Aha. Se poate. Și vine, e mai caldă, mai fierbinte Mai față fierbinte. de ce e aici. Am înțeles. Parcă simt așa pe undeva pe jos pe aici. Da, vine și de jos, și Și cu de jos. caldă, și cu rece. Deci ca în viață așa e. Una caldă, una rece. Una caldă, nu știu unde să te pui. Parcă m-am pus la cald mai bine. Dar să vezi că nu a ieșit ce frigul ăla. Nu. Hai, îndrăznește. Aici e pentru circulație. Păi n-am nevoie. Crezi? Da, crezi? Dar nu Dar nu crede, intră. Și de să veniți de departe aici,
Băi, așa? Foarte departe. Eu vin de la Constanța. Oh, păi de nu de la mare ați venit Apoi aici? dacă am ceasul beteac și nu mai dă voie la Nu mai dă căldură. voie, asta e, vezi. Am înțeles. Și noi am venit din Craiova, am plecat azi dimineață. Și noi din Slatina. Din Slatina, deci suntem pe acolo, din zonă. Da, de ieri am venit noi. Hai că acum te duc la baie, dar te duc și la baie de mulțime. Asta e cea mai celebră și cea mai caldă. Vedem, ne găsim noi un loc. Oricum, oamenii de pe aici foarte simpatici, foarte vorbăreți. Am legat niște conversații de calitate. Am înțeles care sunt și proprietățile băilor. Acum s-a lăsat un pic de umbră. S-a dus soarele acolo după Păi de deal. cel mai bine să intri acum în ăsta, cel mai fierbinte. Da, acum intrăm Te la las pe tine fierbențeală. singur. Hai. Oricum ne povesteau oamenii de pe aici că vin la tratamente, sunt câteva centre de tratament, deci stațiunea e încă funcțională și pe lângă tot ce au ei acolo inclus la hoteluri, mai vin și aici, la izvoare. Nu-l mai scot pe Alex de aici. S-a obișnuit cu apa, dar e foarte fierbinte apa de aici, să știți. Eu una am putut să bag doar picioarele și mari de oamenii ăștia spun că ei s-au obișnuit și că oricum nu e recomandat să stai mai mult de 10 minute. Dar Alex stă la vorbă, nu mai contează. Hai Alex, că a trecut timpul regulamentar, nu mai ai voie mai mult. Aoleu, deja se simt, vai de mine cum se simt pietrele. Nu, Alex. Hai. După tratament, Alex a intrat aici în râu. Aoleu, e gheață! E forță, deci pentru campioni. Da, dar oamenii spuneau că de ce să te bagi aici, că aici nu mai sunt proprietăți. N-ai nici surf, nici iod. Păi da, dar aici îți întărești inima. Da, dacă o ai în formă, te bagi, e dacă bine, nu. E bine, adică vii aici, te bagi acolo, vii aici, te bagi acolo. Dar oricum îmi place foarte mult cum e canalul ăsta așa, vedeți? Peisajul e frumos, da. Hai, ieși de acolo, că nu e bine. Hai să Plus vedem că niște apă, că am aflat de unde se apă de la izvor. Da. Să bem și niște apă. Și se face răcoare, oricum. Da. De pe YouTube. Pe YouTube. Pe YouTube. Urmăriți YouTube-ul? Nu. Nu. Pe telefon. Pe telefon. Și pe televizor. Cum aveți? Ne numim Un an cu un ghiozdan. Un an cu un ghiozdan. O să caut. Așa. Sănătate. La La revedere. revedere. Deci ascultați la mine ce vă spun, dacă veniți până aici, nu aveți voie să nu veniți jos aici să faceți o băiță, este sănătate curată. Eu înainte de a veni mă simțeam puțin așa amețit, eram epuizat, a fost o zi plină, vă dați seama că am plecat din Craiova, am condus până aici. Am gândit multe lucruri pe care să le cuprindem în acest vlog și eram un pic epuizat, dar după ce am intrat aici și am făcut această baie, în cele 3 piscine, și Cădițe. exact, și apoi m-am dus și în râu, sănătate pe băț. Pe băț. Pe băț, Pe apă. sănătate curată. Deci musai, mai ales că e gratuit, e cam cea mai plăcută treabă pe care poți să o faci aici și ne bucurăm tare mult că am făcut-o. Și am avut și niște discuții cu oamenii zonei. Unii dintre ei erau veniți la tratament, alții erau de pe aici. Ne-au mai povestit așa despre viața lor, despre viața stațiunii. Chiar a fost o întâlnire faină. Deci Noi eram novici, oamenii veneau aici de departe, chiar erau niște doamne venite de la Constanța, dar spuneau că au niște probleme medicale și nu-și mai permit să mai meargă la soare, la căldură, așa că vin aici la munte, la băi. Și oamenii știau, adică veneau de ani Da. buni. Ne spuneau că noi suntem tineri acum, nu prea înțelegem beneficiile, dar când o să fim mai în vârstă, o să mai venim noi pe aici. sigur. Da, foarte frumoasă această incursiune și vorba aceea, nu puteai să vii la băile herculane și să nu faci baie. Ia uite, dacă vreți aici puteți să vă cumpărați și o ie, magneți, multă liniște și pace. La tratament, așa mă simt aici.
vizitați băile Apollo sau Așa. templul lui Hercule. Pe aici este intrarea și hai să vedem ce descoperim. Se face cu ghid sau singur? Ia să vedem, bună ziua. E 15 lei intrarea și vizitarea se face pe cont propriu. Am coborât cam un nivel și deja, ia uite ce interesant e pe aici. Vezi, sunt niște bazine aici. Acest bazin poartă numele de Baia Reginei sau Baia Împăraților, pentru că ăsta este locul în care făceau baie toate personalitățile importante, de la împărați romani până la familia regală a României. Se spune că după ce făceau baie aici, se rugau și lui Hercule. Ia uitați pe aici, se făcea intrarea. Din păcate, în momentul ăsta nu se mai poate accesa bazinul, însă istoria în continuare este una impresionantă și totuși ne bucurăm că, uite, s-au pus pe aici niște poze care să-ți aducă cumva aminte de istoria acestui loc. Impresionantă și cupola, cum se vede deasupra, iar acustica, repet, e una impresionantă. Acesta este bazinul Apollo sau bazinul ofițerilor, pentru că, bineînțeles, veneau ofițerii, atât cei romani cât și cei austrieci și ofițerul Alex. Da, aveau și bazinul lor, nu? În care puteau să facă baie. Da, deci fiecare cameră avea Era un anumit dedicată, exact. scop, da, și era dedicată anumitor clase sociale sau diferite Păi asta vezi că e mai mic bazinul acesta, adică nu da, e așa de mare ca dar celălalt. mirosul e pregnant, peste tot miroase Da. puternic a sulf. Uite că am ajuns și la bazinul femeilor, bazinul frumuseții, se numește Afrodita. Da, Chiar e dacă- spectaculos. Eu am văzut, recunosc prezentarea acestui loc, l-am găsit pe internet și cam asta era poza de referință. Arată foarte frumos și foarte intim acest bazin, ba chiar este foarte îmbietor, uite cât de frumoasă Da, mie îmi intrarea vine asta. să intru aici, acum nu știu ce să zic. Da, și aici apa. Alex, tu n-ai Caldă, voie, te caldă. rog, că e bazinul femeilor, tu bagi mâna așa peste tot. Vreau să probești aici apa, e foarte bună. Deci spune că era folosit pentru sănătate, catifelarea și înfrumusețarea trupului. Păi da, Dădea grație femeilor. da, și uite ce frumoase sunt și acele vitralii de acolo. Bine, prevremul probabil că erau mult mai spectaculoase. Mamă, câte intrări sunt de pe culoarul ăsta. Wow, Aici cred că erau spectaculos. diferite izvoare. Da, vezi? uite, aici scrie că Regina Maria, poate aceasta este încăperea ei, vezi? Să fie avut fiecare băie Da, private? da, eu cred că e ca un... Baia Reginei Maria, Da. Deci asta era ideea. Vezi că aici era zona de intimitate. Uite, la Wow. numărul 10 aici, vezi? Hai să vedem și noi cum venea aici Regina. Deci puteai să te bagi aici unde era, vezi, izvorul termal. Uite, aveai aici un robinet. Îi dădeai drumul și stăteai aici. Sincer să fiu, eu nu înțeleg dacă acestea chiar erau băi private sau pur și simplu s-a ales numele unor personalități istorice care veneau pe vremuri aici. Dar nu știu dacă într-adevăr erau chiar camerele special dedicate lor. Asta e puțin neclar și aș fi întrebat ghidul, dar clar toate aceste personalități au fost cândva aici, în diferite decenii, ba chiar secole. Apropo despre ceea ce povesteam mai devreme, evident că și regina Elisabeta, cum mi se mai spune, Sisi, are o cameră aici. Aproape 6 ani a petrecut în aceste minunate locuri. Din ce citesc, aici spune destul de clar că atunci când era într-o stare bună, fie făcea baie alături de însoțitoarea ei în bazinul Afrodita, pe care l-am văzut anterior, dar când ar fi vrut să fie singură, venea aici să facă baie, deci ea chiar ar fi folosit această baie, dar nu știu dacă i-a fost rezervată doar ei sau dacă de-a lungul timpului au mai venit și alte personalități aici. Desigur că și soțul său, împăratul Franz Joseph, avea baie și nu oriunde, ci chiar lângă ea. Foarte mare e acest loc, chiar ne pierdem pe aici. Dar, din ce am sesizat, suntem printre foarte puțini turiști. Chiar merită, să știți. 15 lei intrarea, dar sunt multe lucruri de văzut și, în primul rând, e vorba de istoria locului. Adică să fim aici și să știm câte alte personalități emblematice s-au perindat, e foarte interesant. Eu mă gândeam aici, iubire, cum ar fi fost când intra cineva în această baie, dacă avea o voce așa minunată precum ai tu, dacă face cum faci tu la baie, și că tu cânti de obicei, trebuie să vă spun și din casă asemenea aspecte. Iarăși, pe holul ăsta, cred că este o acustică deosebită. De exemplu, știi, se aude, nu? Peste tot. Imaginează-ți ce frumos ar fi fost dacă cineva, poate regina
Elisabeta Sisi avea o voce deosebită, din ce am înțeles avea foarte multe zone din acestea artistice dezvoltate și cânta aici. Vă dați seama cum răsuna tot holul acesta și îți umplea sufletul de bucurie. Eu am îndrăznit puțin să visez cam care era atmosfera aici pe vremurile acelea. Am venit acum să vizităm băile Neptun, care sunt simbolul perioadei de glorie a stațiunii. Ele au fost construite în timpul Imperiului Austro-Ungar, iar la acea perioadă, clădirea era una dintre cele mai mari și moderne baze balneare din Europa. Avea peste 80 de căți de tratament, saune, camere pentru inhalații, o mulțime de spații de așteptare și vestiare, iar aproximativ 100 de persoane puteau să urmeze tratamente simultan. De-a lungul timpului, clădirea a fost modernizată de mai multe ori, însă după anii 1990, lipsa de fonduri și lipsa investițiilor au dus la degradarea ei. Din păcate, în acest moment, clădirea este destul de degradată, însă suntem siguri că prin eforturi și investiții poate să devină o bijuterie, pentru că arhitectura este incredibilă, clădirea e uriașă, este chiar în centrul stațiunii și merită să fie restaurată, la fel ca toată stațiunea de altfel. Iar din ce am înțeles, cum vă povesteam, cei de la Herculane Project vor restaura și această zonă. De fapt, ei se ocupă de mai mult timp de această clădire. Au realizat lucrări de conservare până acum, însă își doresc să o restaureze complet. Și noi sperăm să vedem asta curând. O să mai revenim aici. Sperăm că băile Herculane vor mai avea o perioadă de glorie. Noi ceea ce sperăm din suflet este că, așa cum se spune despre băile Herculane, că au avut o perioadă de glorie în care au fost cele mai faimoase băi din Europa, să ajungem să trăim a doua perioadă a lor de glorie, care să înceapă, de ce nu, poate chiar din momentul în care noi filmăm acest material. Deci să fim declanșatorii acestui moment fabulos pe care stațiunea aceasta o să-l trăiască. Doamne ajută, eu pe zi bune spun că eu m-am băgat acolo în râu și la bătrânețe aș vrea să vin aici, să mai fac niște băi, să mă simt bine, să fiu tratat, pentru că îmi place foarte mult. Uitați-vă cum este râul Cerna aici, da, frumos la baza stațiunii de tratament. Acolo să stau frumos să mă uit din zare, da, de la un balcon din acela, la peisajul ăsta superb, adică este mai mare păcatul, măi, oameni buni și frumoși, să avem așa ceva în țara noastră și să fie în asemenea hal de paragină, adică este incredibil cum de-a lungul timpului asemenea locuri, și noi am mai filmat câteva prin țară, au fost lăsate în acest hal, dar totuși, fără să acuzăm în prea multe direcții, deși am putea să o facem, noi zicem că se poate. Deci, noi, tânăra generație, vom arăta cum se poate reface un asemenea loc și să capete splendoarea pe care a avut-o odinioară. Noi o să vă lăsăm în descriere site-ul celor de la Herculane Project, dacă vreți să-i susțineți. Chiar ne pare rău că nu ne-am întâlnit cu ei acum, dar îi felicităm pentru tot ceea ce fac. Hai că în sfârșit am reușit să ajungem la cazare. După atâta timp am fost pe drumuri, am vizitat stațiunea și de-abia acum am intrat în cameră. De fapt, aș putea să-i spun apartament. Știți că noi stăm puțin timp aici, așa că am vrut să ne răsfățăm și nici nu știu de unde să începem cu turul, că vrem să vă facem turul. Exact, cred că hai să intrăm de aici, din stânga. Bun, începem cu, ce să mai, că avem și holul ăsta imens. Este zona de living cu o canapea foarte mare, avem aici televizorul, zona de cafele, minibar, da, ceai. și cafele, da. Nu, minibarul e în cealaltă cameră. Scuzați-mă pe mine. Aici doar îți faci cafeaua. Ok. Primul balcon cu vedere, bineînțeles. Deci nu se poate să vii în băile Herculane și să nu îți iei o cazare cu vedere. O vedere chiar splendidă. Wow! Deci toată ziua ne-am bucurat să vedem această zonă muntoasă. Și acum ne-am apropiat și mai mult de ea, aproape că putem să o atingem. Vezi ce frumos se vede? Deci imaginează-ți cum stai aici frumos, te-ai cazat. Îți bei cafeaua dimineața. Îți bei cafeaua dimineața, uite aici niște scaunele. Stai și te uiți așa la tot peisajul ăsta pe care poți să-l vezi în jurul tău. Aici în sufragerie, adică lângă sufragerie, avem și o baie, dar aceasta este doar una dintre ele. Da, cu cabină Asta de e baia duș. ta. Asta e baia mea, nu? Da, da. Ok, uite, destul de mult spațiu și aici în spate. Mare, mare baia asta. Mulțumesc că mi-ai dat-o mie, chiar arată bine. foarte bine. Apreciez. Îți dai seama că eu mi-am păstrat cei mai buni. Așa, poftiți acum în dormitor. Ok. Dar și dormitorul păstrează aceeași temă, adică are priveliștea către munte, direct din pat. Wow, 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 cât de tare. Deci stai aici și vezi muntele.
Și eu mă gândeam că poate că dacă ar fi venit ea, prințesa Sisi, și dacă hotelul ăsta era de pe vremuri aici, Da. aici ar fi stat, zic eu. Și tot camera asta ar fi ales-o, pentru că uite ce balcon are. Da? Din nou. Acesta fiind, deci, al doilea balcon. Da, și dacă stau așa retrasă, nici nu mă întâlnesc cu tine, că balconul tău e acolo. Păi să știi că ăsta de aici e și mai frumos, pentru că ai o vedere mai înspre oraș. Da, se vede și orașul. Da, acolo. se vede și orașul. Se aude și niște muzică așa din zare. Deci să știți că băile Herculane. Eu am crezut că aici oamenii vin așa să stea pe liniște, dar văd că e distracția întâi pe jos. Aici avem un alt televizor, biroul și minibarul. E aici, că ai întrebat tu de el. Da, dar văd că ai destul de multe produse minibar. Și asta este cea de-a doua baie, adică a mea. Bine, a noastră, nu are cum. Mamă, ce fantezie aici, fii atentă. Stăm așa acolo un lângă altul și facem jacuzzi. Stai puțin că eu îmi retrag cuvintele. Aia e baia mea, Da. deci rămâne și aia mea, și asta e baia noastră. Ok. Ești de acord? Sună bine, da. E imensă baia, ia stai să te vezi așa mai bine în toată baia. E, Cred ce că, să zic? da, e una dintre cele mai complexe și mari băi în care am stat vreodată, era să zic, știi că ai putea să și stai în baia asta. Da. Deci avem tot ce ne trebuie, geluri de duș, tot. Hotelul acesta se numește Afrodita, este un hotel de 4 stele. Noi chiar vi-l recomandăm în cazul în care aveți un sejur aici în Băile Herculane, pentru că ați văzut ce condiții sunt și dacă vreți să rezervați, vă lăsăm linkul în descriere. Noi acum ne grăbim pentru că vrem să mergem la cină, așa că haide. Da, Am ajuns cam târziu. Da, să-l mișcăm. Ia uite ce bine arată restaurantul. Mamă, vezi că aici e cu bufet suedez, vezi că doamna ne arată. Deci ne faceți turul pe aici, ia uite, ai bere sau sucuri. Bufetul arată chiar bine, zona unde poți să servești tot felul de salate. Acolo ce ai găsit? Fructe, brânză, Salate, alte salate, ok, deci aici e pe sănătate, nu? Ok. Da, pe rând unul. Da, ne luăm, da, unul Aici doar ai alte legume. se uită. Doamna ne-a adoptat, doamna de aici la cazare. Noi suntem pentru prima dată aici și ea cred că am mai fost. Dar să vecinii noștri, practic da. de la etajul 8, ne-au găsit în lift și au zis gata, trebuie să ne arate toată direcția. Da, și aici ai tot salate. Hai să vedem mâncare Ia uite, gătită, spanac. vită cu legume, spanac. Arată bine, cred că o să mănânc niște spanac, piept de pui. Da. Deci foarte multe preparate sănătoase. Avem și cartofi prăjiți, fructe de mare, ciupercuțe, coaste, fericirea mea. Și aici, uite, domnul face grătare. Bună seara. V-am prins la treabă aici. Ce faceți aici, cotlet? Vrei? Ia, da, nu putem da. să refuzăm pe domnul cu ce face Mulțumesc. aici. Uite, sunt proaspet făcute și ai niște paste. Sos pesto, Ai da. și sos, super, mulțumim frumos. Aici ai Excelent. niște prăjituri. Da, prăjituri, uite, de toate felurile. Eu cred că din asta o să vreau. Asta e amandină mare? Așa arată. Seamănă, da. La mine e amandină. Deci m-a câștigat cu treaba asta. Eu deocamdată doar m-am uitat și am luat tot o ceafă făcută de domnul, că n-am putut rezista. Și uite ce mai ai aici, mămăligă. Ce mă bucur să găsesc mămăligă. Și cu brânză și Măi, cu oameni smântână. buni și frumoși, deci eu dacă merg la un hotel, cu asta m-ați rezolvat, da? Deci cu mămăligă, cu brânză și smântână, eu sunt cel mai fericit. Adică mie nu trebuie chestii pompoase. Și cu coastele, cred eu. Și cu coastele, da, deja e foarte bine. Da, deci se prezintă foarte bine cina. Bună seara. Și hai că o să iau și o farfurie să încep să mă înfruct. Ia să te văd unde te-ai așezat, dar vezi ce bine arată sala asta de mese? Da. Chiar e modernă și uite Da, cu și scaunele scaune. astea, sunt îngrijite. Faină treaba. Hai că ne-am așezat și noi la masă. Erau foarte multe opțiuni și ce ne-a surprins pe noi, că ne așteptam să fie totuși, la cum arată camera, să fie și masa bogată, dar ne surprinde să vedem cât de mulți oameni sunt cazați aici. Era destul de aglomerat. Bine. Sala asta e uriașă și acomodează toți oamenii ăștia, dar ați văzut că prin stațiune
Erau câțiva, dar se Da. pare că majoritatea oamenilor, nu știu, ori... Sau ne-am nimerit noi, cred că, între programe, să spun așa. Poate erau pe la spa, pe Când la... noi eram de făceam baie, oamenii deja se retrăgeau înspre cameră pentru a prinde masa. Așa e, da, cred că am fost noi în contratimp cu ei, pentru că e foarte multă lume aici. Nu ne așteptam. Bănuiesc că și la alte hoteluri, dar suntem mulți acum. Da. Oricum foarte frumoasă sala, foarte multe opțiuni de mâncare. Ne-a zis un domn care era, cred că bucătarul, Cred că da, era maestru șef acolo. ne știa de Și pe TikTok bucătarul șef, și da. ne-a văzut că filmam și a spus că trebuia să fi venit la început să vedem și noi cât de frumos era totul aranjat. Ne-ar fi plăcut și nouă, dar Da, a am fost filmat ok. toată ziua, am ajuns cu o mică întârziere la masă, dar, după cum vă spuneam și nu v-am păcălit, ia uitați-mă, sunt pregătit de acțiune cu o mare porție de mămăligă cu smântână și cu brânză. Și cedarul ăla l-am rugat eu să-mi ia, că eu nu mai l-am aveai loc pus pe să-mi fac. farfurie, Ei, ne-am luat și aveam niște loc. coaste de porc, niște spanac grătar, deci până acum suntem pe opțiuni sănătoase. Niște paste, că ni le-a recomandat domnul bucătar. niște paste, arată Tot bine și zicea acestea. paste cu Da. pesto, paste cu pesto, am zis că trebuie să încercăm. Și prăjituri. atenție la siluetă. Aici nu se vedea un cadru, erau pus așa, dar nu vă păcălim, ia uitați ce se ascunde aici. Deci eu zic că în România se mănâncă foarte bine, adică ce avem noi acum. Prea bine. Prea bine. Atenție la siluetă, în schimb, deci trebuie mișcare. Noi stăm la etajul 7, iubire, cred că până în cameră urcăm pe scări. Sau mergem la spa după aia și notăm. Da, ar fi și asta o variantă. Hai, poftă bună! Poftă bună! Dacă se uită domnul bucătar șef la acest vlog, complimente. Mămăliga, să știți că e un talent să o faci bună, pentru că mie îmi place să fie așa un pic grunjoasă. E să fie și moale, dar și grunjoasă. Deci treaba cu mămăliga nu e chiar așa o chestie, cum să vă spun, simplă. Deci vrei să spui că face mămăligă mai bună decât a mea? Nu mă Cred că, supăr, cred că e hai, problema cu mălaiul la noi. am înțeles. Nu Deci știu. nu e vorba Și de tehnică, fierberea. eu aș face bună, dar Nu. n-aveam mălaiul, da. Deci super bune. Ia, hai gustă. Pe mine nu mă interesează cât de bună e mămăliga, pe mine mă interesează mereu cât de bună e brânza. Și smântâna e foarte bună. Zi. La fel ca a mea. Deci și asta e un compliment, dacă e la fel de bună ca a ta, e bine. Trebuie să vă spunem neapărat cum sunt și coastele de purceluș. Mămăliga ca mămăliga, da. Știți ce înseamnă aia că se jupaie așa de pe os, uitați, nici nu ating și deja s-a rupt. Deci nu știu, serios acum, nu Nu, serios, sunt n-am pe- mai mâncat de mult așa coaste bune. Serios, eu chiar nu sunt fană cu astea. Astea arătau bine, dar sunt foarte bune, adică Mamă. n-am mâncat de multe ori cu astea cei drept, tocmai pentru că nu sunt fană, dar astea clar sunt cele mai bune pe care le-am mâncat. Da, chiar sunt extraordinare. N-am ce să le reproșez. Dar cu astea să nu te aștepți să-ți facă acasă. Nu? Da, e cam complicat. Și oricum după astea clar nu mai stau să concurez, la mămăligă mai pot să mai încerc, da. Deci asta chiar e greu să le concurezi. E și carnea foarte fragedă. Sunt extraordinar de bune. Trebuie să-ți mai ai una, măcar una. Mă duc imediat. Sper să mai găsesc. Chiar sunt bune. Nu puteam încheia ziua asta mai bine decât venind la spa. Aici am întrebat-o pe doamna de la recepție, că nu știam, deja ne-am pierdut de cum am intrat, avem 4 saune uscate, o saună umedă, o salină, o grotă, din ce am înțeles. Cine asta uriașă, ori Da. te uiți, vezi E câte ceva, aici. da. Jacuzziul, stai că mi-am zis, nu știu câte jacuzziuri. Da, o grămadă de uriașă jacuzzi. zona asta. Uite e- și aici, fii atentă, deci oriunde te uiți e câte ceva. Evident, noi fiind la Băile Herculane, nu se putea să fim cazați la un hotel care să nu aibă asemenea facilități, da? Da, e absolut genial. Deci vă spun sincer că este cel mai bun mod în care am fi putut încheia această zi superbă. Regretăm că am venit aici? Sincer, acum cum ți se pare că... nu? Trebuie să mai venim. Eu mă bucur într-un fel că am venit fără așteptări, Da. dar și dacă aș veni mi-ar fi fost depășite și mă bucur totuși, adică într-o notă pozitivă, că vedem și mișcări și schimbări. Da, Adică da. am ajuns aici într-un moment în care simțim că lucrurile pot lua amploare într-un sens pozitiv și de așteptăm să vedem ce se va mai întâmpla cu stațiunea asta, dar noi suntem într-un loc în care deja totul e perfect, Da. așa că hai să mergem să ne bucurăm că mai avem puțin Da. până nu se închide. O zi absolut superbă, ne bucurăm din suflet că am venit aici la Băile Herculane.
Noi zicem că este o stațiune destinată și tineretului, ca să ne exprimăm așa, adică pentru noi e un loc în care ne relaxăm, fugim să facem o baie, ne odihnim și mâine urmează un nou vlog absolut senzațional. Vrem să mergem într-un loc care cu siguranță că o să vă placă. Vă pupăm, ne vedem în vlogul următor. Mai bine, pa!